Salutare! Astăzi vreau să fac un unboxing la ultima comandă făcută la un magazin de pescuit online. Sunt niște voblere de clean și ceva năluci pentru avat. Haideți să vedem. Bun, haideți să vedem ce am comandat. De la Swimi, nu știu, este ceva firmă pe care eu nu o cunosc. Mi-am comandat acest gândăcel. Este un gândac mov, se pare că. Deci spatele este mov și pe burtă este cu negru. L-am luat la ofertă. Majoritatea le-am comandat la ofertă, chiar de aceea mi-am lăsat comanda. Este un wobbler de 28 mm, 2 grame, care evoluează la suprafața apei. Asta o să-l încerc în noul sezon de pescuit. O să văd dacă mi-aduce rezultate. Pentru avat mi-am luat spinner tail de la Berti. Acesta este de culoare roz. Numărul 2 de 11 grame. O să văd dacă sunt prinzătoare. Mi-am mai comandat și numărul 1. Culoarea aceasta albastră cu roșu pe burtă. Are 7 grame. Tot pentru avat. Aceasta este ceva mai mare, culoare argintie, silver. Este numărul 4 și are 17 grame. De la Storm mi-am comandat un Gomoku Flutter Slim de 45, culoare Green Muddler. Este un wobbler sinking fără barbetă. Culoarea este foarte bună. Mai am pe culoarea asta wobblere Gomoku Crank și Gomoku Dance, tot pentru avat, care funcționează foarte bine. Și asta a fost tot la preț redus. De la Strike Pro mi-am mai luat un cranky, culoarea aceasta naturală, negru pe spate, gri și cu ceva roșu pe burtă. L-am luat pentru că l-am prins la un preț foarte bun, adică l-am prins la prețul vechi de 22 de lei. Strike Pro-ul s-a scumpit la 28-29 de lei și asta l-am prins la prețul vechi. Tot așa, Baby Pro-ul de 3 cm, 3,5 cm, 3,5 grame, coboară de la 0,3 la 1 metru. Culoarea aceasta a fost la ofertă, roșu cu auriu și negru pe spate. Poate în apă mai tulbure va fi ok. Încă un spinner tail tot de la Berti. Acesta este numărul 3
de 14 grame. Practic mi-am luat numărul 1 de 7 grame, numărul 2 de 11 grame, numărul 3 de 14 grame și numărul 4 de 17 grame. De la Rapture mi-am luat un micro popper Chibi Pop 3,7 cu gramaj de 2,5 grame. Este un popper. Mă gândesc să-l folosesc la avat. Văd că are și rattle. Mă gândesc să-l folosesc la avat, dar și la clean. Arată foarte, foarte bine și a fost destul de ieftin. N-am prins avat pe popper niciodată. Sunt curios. De la Doyo, un wobbler Doyo Ishii 32, presupun că este de 3,2, de culoare albastră. De culoare albastră. Albastru pe spate și silver în rest. Are și da, văd că are și rattle foarte finuț. Este un wobbler. Nu mai scrie aici pe cutie. Ba da, este un wobbler care evoluează până la 0,4 metri cu lungime de 32 și acesta l-am luat la preț redus. De la Damiki Disco Deep 38 de 3,8 mm și are 4,5 grame și acesta a fost tot la ofertă. N-am mai avut wobblere de la firma asta. Arată bine, culoarea neagră este prinzătoare. Da, văd că este silent. Nu are rattle. Coboară până la 1,5 metri. 1,5, 1,8. Ăsta o să-l folosesc în zonele mai adânci. Nu arată rău. Să vedem cum și evoluează. De la Rapture am luat un Beetle de 28 de 2 grame. Evoluează până la 0,3 metri. Este un wobbler floating. Și imită un gândac. Este similar cu cel de la Sweeney.
Da, văd că au exact același profil, doar că la cel de la Rapture am primit și un cârlig, în caz că vreau să-i schimb lingura. Un cârlig fără spin, ceea ce este foarte ok. S-ar putea să-i schimb cârligul, ancora cu cârlig. Sunt curios dacă am rateuri. Așa. De la Salmo un Salmo Hornet de 3 cm, sinking, culoare galben cu negru. L-am luat tot așa pentru zonele adânci, în apă tulbure. Salmo produce voblere foarte bune, pentru Clean cel puțin. O să-l folosesc tot în gropi. Este un wobbler de 3,5 cm, are 2,6 grame și coboară până la 1 metru din lansetă, recuperare din lansetă și până la 2,5 metri cu barca, trolling cu barca. Este ok la 1 metru adâncime, cum să vedem. Am avut acest wobbler înainte, nu am prins cu el, din păcate l-am pierdut la aeroport, pierdut pachetul cu wobblere și mereu m-am gândit să-l recuperez din nou, să-l am în colecție. Da, să vedem dacă este atât de bun pe cum îi se face reclamă. Așa. De la Fladen n-am mai luat de la firma asta un popper, tot pentru avat, de 4,5 mm, are 5 grame. Da, nu credeam că este chiar așa culoarea aprinsă. Văd că are și rattle, nu arată rău. A fost la ofertă, acum vom vedea dacă va fi pe placul avaților. Astea au fost nălucile pe care le-am comandat. Abia aștept să le pot folosi. Mai este o lună și câteva zile până se deschide sezonul la Clean. Până data viitoare vă doresc numai bine și fire întinse. Vă salut!